Ia bagă aici așa, prietănași. Ia aici așa. Cum se numește programul? Căcat, pișat, sunt muscule, pateun, putai, mâini tăiete, picioare tăiete, căricior. Mâini tăiete, vomit într-una, mă cac într-una. Fac lapă într-una, mă piș într-una. Părăsc. Mă moară golani în Galați, mi-a banii. Mă ascund în blocurile oamenilor. Locatarii cheamă poliția. Mă duce la postul de poliție. Mă bate aia, mă dezbracă, mă omoară. Mă puțin cot poliția. Pe mă țin în genei până mâine dimineață. Da, covrig? Asta mi-a plăcut pe așa, dar domnul Mini. Ți-a plăcut? Mă ține ferbintii. Ți-a plăcut? Recunosc, mi-a plăcut după ce am făcut labă. Ai făcut labă tu? Da. A, ți-ai dat drum pe el? Da. A, și tu nu ai făcut labă? Nu. A? Nu? A. Dai și mie țigare. Nu fumez, nu fumez. Bine, Gagici ai? Am 30 de gagici, băiatul nu fumează. Nu fumează, nici eu. Am 30 de gagici. Cușor, ce faci? Bine fac. Unde-i barba? Unde-i barba? Am mai dat-o jos din ea. Era prea mare. Ai dat-o puțin Ia așa. pentru Mariana. Mariana, o fată Și frumoasă. acolo la cameră. Mariana, o fată frumoasă. Țigarii. Noi, nu fumezi, nu știi cum fumezi. Știu, Mariana, o fată frumoasă, Mariana. Ce-i bine, mă simt, să-mi dau drumul în tine. Să-mi îmbap pula în curul tău și în gura ta. Dacă el nu rădeal, cum îl lasă? Ham. Te rupt ăla? Te rup în două? E rău? De capul meu. Câte gagici ai? Am 30 de gagici. Cum le cheamă? Sicuța Violeta, Madalina, Nicoleta, Aurelia. Lamfira. Câte n-am? De la bă să se duc Adimeria, că cum să se triul de piața aia la asta. Hai, mai zi aici, cum faci trenul? Persona din direcția Galați să știți la linia 3 și va pleca în direcția Barboș, Galați, Râmnicu, Sărat, Făurei, Buzău, Constanța, Magalea, Suceava, Nord, Vaslui. Ia bag-o pe aia, mămăligă, cu căcat. Mămăligă cu căcat în ea. Mămăligă cu căcat, șalalalala, toți țiganii sunt borâți, șalalalala, mămăligă cu căcat în ea. Șalalalala, toți țiganii sunt borâți, șalalalala. Hai măi romane, hai măi țigane, hai măi borâtule, hai măi cioara de rădiel. Ce-i cu rădeal? Am eu ochi după el ăla, dacă și-aveau putere la și omoră. De ce, prietenași? Dă-l dragul pe ăla, nu supă, Doamne ferește. Da, auzi, mă, dar ce te-au dat ăia, mă, Nicușor? Unde, în piața acolo Da, mare? în Piața Mare. Dacă stâmpiți la capul scoalat, se ferească Dumnezeu de lumii stâmpiți. Dă-o așa. Și tu ce mai faci? Unde? Bine sănătos, prietenași. Da? Cicuța e bine sănătoasă și ea? A? Sănătoasă. Galben de grasă? Da, A? da. Ia mai zi aici, un program, ceva. Zi numele programului. Cum se numește programul? Programul e căcat. Bag! Măzgă, pișat, tuntulei, pateu, putai, mâini tăiete, picioare tăiete, căricior. Hai, zi aici așa, nu lăsa. Căcat, pișat, mâini tăiete, picioare tăiete, căricior. Fac labă într-una, mă piș într-una, mă culc într-una. Mă moară la cătare că dorm în blocurile lor. Hai, mai zi. Ia zi, de ce o plimb cu căcat? De ce plimb cu pișat, de ce plimb cu căcat? Fermă. Spermă albă. Auzi, mă, și-a dat drumul cu Avrigătini, smântână fierbintii? Da, A? da. Ți-a plăcut, a? Da, nu zic că am colabă după ce m-am putut complet în cură, am colabă. Dacă ce-a băgat, iar-te ieșul băiatul. Atâta. Așa au tăiat la Piața Mare de te audat. Dacă n-am nici afară la Piața la oamenii bolați. Ai văzut o cântare de aia periculoasă? Ia bag un reggaeton. Ia bag un reggaeton. Reggaeton. Păi da. Reggaeton. Păi da. Nu mă. Ia bag un Crina, ia cânt-o pe aia. Crina, o fată frumoasă, Crina.
Tu ești minunată pentru mine. bani, așa, Ești erai și bani acum. oarinare, dar te rog, ascultă, mi-a chemare Crina, Crina. O fată frumoasă, Crina, Crina. Tu ești minunată pentru mine. Ești o alinare, dar te rog, ascultă, mi-a chemare. Ia, dar ia putu, Morena și lasă pe spate. Morena! Mai pe tare, mă. Omul ăsta nu fumează. Nu fumează, nu fumează ăștia, că zi femei. Hai zi, Morena, fă tu ca lumea, că tu faci ca Morena! Mai tare, mă. E pentru n-ai 5.000. Zi, mă. Pentru Nike. Ai 5.000, mă. N-ai 5.000. E mai tare ca să auzi. N-ai 5.000. Ia de aici, pentru Norman. Pentru Norma. Unde faci? Uite acolo. La basket. Ascultă-l, băi. Hai, mă, după el. Hai, băi, de drăpălatule. Da, mă, da. Nicușor, ce faci, Nicușor, te piși? Nicușor, te piși? Nicușor! Te piși, Nicușor? N-ai putut să mai țintini? Vino aici să ne mai zici câte ceva după ce te piși. Dă-o dracu de țigari, ți-a dat 15.000. Vrei să-ți mai dau? Stai mai amărunt, du-te în gura, mă. Hai, bagă. Bagă aici așa, tu program. Vezi care bani de Te buzunar. pișa pe tine, hă? Aici așa, în continuare. Zi! Pișat, mă, zulei, fate, un putai, mă întăie de... Dar zi povestea cu moșul și cu baba. A fost odată ca niciodată un moș cu o babă. Dacă nu era nimeni, nu s-ar povesti. Un moș cu o babă. Baba se ducea la prozat, așa, cumpăra 5 kg de ceapă baba. Și moșul cumpăra o pâi, așa. Și la un moment dat, face piața să duce casa amândoi. Mănâncă ce după ce mănâncă, ce dată putai la greu. După ce se pute, se duce la un restaurant. Așa. Zi, dă-i dracu, După bă. ce se duce la un restaurant, dă-i dracu pe aia, zici. Da. Așa, după ce se duce la un restaurant, moșul comandă 2 beri și baba comandă o prăjitură. Baba fi mai proastă, moșul fi mai deștept. Așa. Așa. Mănâncă baba prăjitura aia care a comandat-o, bea moșul la 2 beri, așa, și după aia se duce acasă. Stai. Așa, și după ce consumă moșul și cu baba, se duce acasă, dă-i scandal, dă-i omor, dă-i ceartă. Dă-i omor, dă-i ceartă. Dă-o dracu, este ea salvarea. Care e salvarea acolo? La nebuni. Hai. Zi, dracu, Așa. că n-are treabă cu tine. N-am eu treabă cu mine. Așa. Trească Dumnezeu. Da. Așa. Și după aia, și după ce se ceartă, cheamă locatarii poliția și îi duce la postul de poliție. Îi duce acolo, îi bate până a doua zi dimineață, până îi trezește din băutură. După aia le dă la moș și dă amendă, ca să le moșul la babă, să o bată, să o moară. Așa. Îi dă lui moșul, îi dă 5 milioane amendă și iar lui baba îi dă avertisment. Așa. Vine acasă a doua zi după ce se trăgește din băutură și se disparte. Și la asta a fost povestea. Aha. Ce povești mai știi? Cu cuțita roșie. Cățeluși cu părul cret, fură rata din cotet. El se înjură că eu nu fură și l-am prins cu rata în gură. Hai la sfatul popular, dacă nu recunoști, mergi la postul de poliție cu mine. Și l-ai dus? Bă, Ai plecat prietănaș? hai, mai stai. Exact. Hai, bă. Bine, gata, prietănaș. Bam!